Aici, la Tribujeni, timpul pare că a săpat direct în sufletul pământului. Priviți aceste stânci uriașe de calcar. Sunt foști recifi coriferi de pe fundul Mării Sarmatice, care acum veghează valea ca niște cetăți naturale de neclintit. La picioarele lor, răutul își croiește drum cu o răbdare infinită. Observați cum râul șerpuiește strâns, creând aceste meandre spectaculoase care au definit relieful și viața oamenilor de aici de milenii. Este un contrast fascinant între duritatea pietrii și fluiditatea apei. Dacă asculți cu atenție, vântul care trece printre creste îți șoptește povești despre vechi civilizații. Textura acestor stânci, erodate de ploi și soare, oferă un spectacol vizual incredibil, mai ales când lumina serii cade razant peste ele. Sunt locuri unde timpul pare să fie oprit în loc, unde piatra nu este doar piatră, ci un martor tăcut al unor vremuri apuse, aspre. Cărarea spre potârcă ne poartă pașii într-o lume de legendă, o lume unde granița dintre realitate și poveste se șterge, iar stâncile ascund secrete pe care doar vântul le mai știe. Acolo, unde soarele nu ajunge niciodată complet, se află ea.